Și a doua bară, de asta dată Balaci a trimis cu capul în bară, a doua bară a echipei craiovene, în sfârșit și golul. Balaci, gol! Balaci execută și gol! Derută în apărarea italienilor și 3-1 în favoarea Universității. Balaci. Pasă cu călcâiul adresată lui Irimescu și autogol. Atacă Universitatea prin Balaci. Pasă spre Cârțu și este 2-0. Balaci, Cârțu și 3-0. Iată că Ciolgău scoate un balon contra-atac, 2 contra 2. Centrarea lui Berdeanu. Sticleanu în fața porții, cea mai mare ocazie a echipei noastre în ultimul minut al primei reprize. Periculoasă centrarea lui Francis, are Martinez, reflex extraordinar al lui Lung. Bravo Silviu! 50.000 de spectatori cer golul și trage Sticleanu, gol! Iată și banca noastră, primii doi din dreapta, Nicolae Ivan, secundul și Constantin Oțet, antrenorul principal. Balonul ajunge la Tigana. Balaci, a greșit Tigana, acțiunea lui Balaci în care are pe trezor în față, Balaci trece! Golul! Formidabil! Formidabilă ocazie ratată de la 8 metri de Balaci. 7 apărători francezi în careuri de lui Bordeaux, Râfie scapă! Ofensiva craioveană continuă, Giolgău reușește să treacă de adversarul direct, centrare spre Cămătaru, cap, bară sau gol! Din nou Girăs. Lung, la fel de sigur ca în partidele de la Florența și Bordeaux. Jucător în maximă ascensiune, în fața porții Giolgău, gol! Golul calificării! 55.000 de oameni sunt cu pumnii strânși. Au susținut exemplar echipa lor, întreaga Craiovă, întreaga Oltenie, întreaga România a fost alături de Universitatea în această după-amiază. S-a terminat! Am câștigat! Am fost mai bun! S-a terminat! Universitatea Craiova în turul 4 al Cupei UEFA. Ținem cu echipa noastră, și la bine și la greu, o iubire alb-albastră, la Craiova e mereu, o iubire alb-albastră, la Craiova e mereu.